Bună ziua, apicultorilor și nu numai, 10 august 2025. Suntem la Valea Seacă, de la Stupina staționară. Ia să vedem polenul la porumb. Nu știu dacă se vede ceața asta care au căzut de pe florile de porumb. În cărțile vechi se spune că se culegea polenul de la porumb. Dar altceva am vrut să vă spun apicultorilor, că augustul, ultima lună de vară, se încheie imediat și noi se încheie și pentru albinuțe culesul, dacă la floarea soarelui care a fost semănată în lunca someșului s-a cam gătat, a rămas aici în o gradă ceva floarea soarelui cu semințe din asta neagră pentru ulei pe zona asta și aici o floarea soarelui care nu contenește să crească alt soi, soiul ăla sur, pestriț, cum s-ar zice, pentru mâncat, pentru ambalaj, pentru mâncare. Și acum să vă arăt și ce a mai rămas aici din flora din fâneață. Numai flori din casa întâi, o tavă. Albinele ar mai avea ceva și de aici. Dar cum se vede acolo un pic mai departe, peste o săptămână, două se cosește și această otavă, care, dacă ar fi ținută mai mult, ar avea florile astea mov, pe care albinele le vizitează destul de bine. Dar aceste lucruri, această otavă nu o să rămână, pentru că ea e la timpul de cosit. Ia, uitați-vă, albine. Sunt deja 21 de grade la ora 10. O săptămână care urmează tot cu valori caniculare. Deci vor dispărea aici și iarba care mai este, otavele astea. Eu am lăsat-o mai târziu, tot așa, pentru albine, dar, cum am zis, cum se vede și acolo cosită deja, trebuie cosită. Acolo cosită, dincolo cosită. Și albinele se vor limita numai la ce mai rămâne. Floră spontană undeva. Dar
Augustul coincide cu hrănirile pentru Ponta Mății, așa că golul respectiv care va fi cu hrăniri și asigurările de tratament și hrană pentru albini. Așa ar fi ideal să fie, nu știu dacă ne vom putea ține acum de aceste lucruri. La stupina staționară de aici lucrurile au mers aproximativ bine, dar nu 100%. Pe cine nu-l lasă să moară, nu te lasă să trăiești, așa era o vorbă bătrânească. Eu mă refer la vărosul. Vărosul de care nu scap de 2 ani, poate al 3-lea. De ce nu scap? Pentru că nu fac niște acțiuni mai ferme să reduc sau să le omor măcile care au văros. Care a fost familia cu văros? În primăvară am mai arătat în filmulețe că am ieșit cu 4 familii. 1, 2, 3 și a 4-a. Din la stopul acesta am scos 2 roi, unul acolo în dreapta și unul în stânga. Dar vărosul a apărut aici, unde se vede o activitate ceva mai slabă. Ce am făcut? Am luat matca de aici, practic avea un caz de 1 pe 1, asta cu vărosul pentru hrănire, și în cat a fost matca cu ceva, cu o ramă 2 de puiet căpăcit. Și ce am făcut? Am luat-o de aici, greșeală, s-ar părea capul, și am mutat-o în stupul acesta. Când am văzut că și-a tras și aici matcă, am luat matca din nou și am pus-o aici. Ce s-a întâmplat? Măți de salvare în astea 2. Din astea 2, dar mai mult. De ce am mutat-o de la aceasta iară? Pentru că asta are văros în continuare foarte mult. Și dacă e rama, dacă e matca din... Ia uitați-vă. Și aici. Și aici cum scoate. Hai să vedem și pe... Așa e. Pe cine nu lași să moară, nu te lasă să trăiești. Uitați-vă aici ce scoate ele din rame. Deci ramele astea o să le trec toate acolo.
în stup orizontal. Acolo matca e pe o ramă, două. Încă nu apare nimic, apare numai că își aduce polen. Dar mâncare nu o să aibă niciodată prea multă, vărosul. Și la ăsta la care am luat prima dată, nu se mai vede atâta văros, s-a mutat vărosul la a doua. Acestea sunt problemele. În toamnă sau mai repede, nu știu când o să vărosul tot o să treacă acolo în lada orizontală. Asta e lucrarea. Încoace toate familiile acestea formate, roiul 1, familia din primăvară 2, 3, 4, 5. Astea sunt familii sănătoase, da? Vărosul, care în tot anul apare, nu mă lasă. Ei, și cu asta închei, dorindu-vă o sezon bun acum spre toamnă, iarnă, pentru buna îngrijirea albinelor și intrarea lor în iarnă. Sănătate și numai bine!